Bună ziua! Vreți să participați la un concurs pe TikTok? A plecat mama, dar ai rămas tu. Fii atentă, vrei să participi? Da. Bun, trebuie să ghicești cine sunt aceste vedete. Dar cred că mai bine o chemi și pe mama, poate te ajută. Vrei să mă ajuți? Haide, poate o ajutați cu vedetele, nu vreți? Da. Bine, nu vrea mama. Cine crezi că ar putea să fie? De pe TikTok? Nu e de pe TikTok, e cântăreață și este internațională. Nu știu. Hai să trecem la următoarea. Aici, Shakira? Shakira, bun. Și aici? Rihanna? Bun, dar din păcate nu ai ghicit-o pe prima. Nu vrei să te mai gândești un pic? E o cântăreață, cam din generație cu Shakira. Puțin mai bătrână, cred, totuși. Nu știu. A avut probleme cu drogurile, s-a ras în cap. Hai că-ți dau așa niște indicii, dar cred că ești prea micuță, totuși. Sigur nu vrei, mama? Ia mai strigă pe mama odată, că mama sigur o știe. Ajută-mă, te rog.